Bun venit și bine v-am regăsit la un nou videoclip din Free Fire. Bun, cum știți mai de videoclipul trecut, am văzut că nu știu de ce nu dați like-uri. Deci am hotărât să mai fac unul. Bun, ăsta e caracterul meu. Time to slice and dice. Asta cum se zice, Time to slice and dice. caracterul meu care de-abia n-am primit, e nou. Nu o să-l dau niciun. Nu vrea. Bun. Facem solo. Battle Royale. Jucăm Battle Royale. Nu jucăm mai altceva, dar atât jucăm. Bun, hai să începem. Da, am văzut la videoclipul ăla cu pisicuța că tot mă întrebați că sunt român. Da, sunt român. Numai inimioare, fețe drăguțe, emoji-uri, cum se spune. Asta era un film. M-a intrat. I never wanted to come to this place, but my choices were limited. Bun, avem o mână robotică. Am avut o problemă. O mică problemă. Mi-a scos ăsta. Are putere, da. I will be sure that your common name lives on. Cotatua. Scuzați-mă pentru parașută. Bun. Luat-o la fugă direct. Stai că sunt prost. Nu-s. Retrag cuvintele. Nu-s prost. Dar eram. Da, acum. Da. Am o armă, ceva, nu nimic. Nimic. Nici o armă, nu nimic. Nimic sau... Eu spun nimic. Nimic. Eu sunt la școală, am 9 ani. Ce să mai întreb? Am cont de YouTube? Ce să mai întreb? Am PS? Avem niște enemies. Da. Să știți, pot să câștigăm acel joc. Bun. Ce spuneți voi? Îl câștigăm? Îl câștigăm, da. Hai să furăm din cadouașul ăsta. Bă, dar numai medkit.
M-am bălbăit. În sfârșit o armă. Ați auzit aia? Dinamic. Bun. Încă. Te pui să vedem? Și doamne, iartă-mă. Ăla se uita la mine, ați văzut aia? Se uita la mine. Oh. Ce doamne asta? De unde? Din spate. Fugare ăștia. Mare headshot vreau să-i dau. Primesc. Deci, în primul videoclip v-am arătat numele meu. Se vede perfect acolo. Că m-am uitat și eu pe filmare, de parcă nu mă uit. Eu doar încarc așa. Eu mă uit pe filmare, nu zic. Că hai că e bine. Nu intru pe filmare. Trage mai iurea. Nu. Ce doamne iartă? Asta e robotic. Are super putere, încarcă așa prin super puternic. Are super putere. Bun. Îl câștigăm, băieți. 31. Nu m-au murit nici. 31 n-am murit niciunul. Da, nu e amuzant oricum. Avem niște grenade. Niște grenade. Ba nu, avem doar una. Ziceți voi de asta. Poți să-mi faci? E acolo. Uite. Am văzut. Îi dau grenada. Îl omor, nu? Dau ultimat. Îi dau ultimat. Nu. Ce vrem? Stai degeaba. Ia o grenadă. Ia mănâncă-o! Bum! Triple kill. Bravo! Ai fost deștept. Ce-mi trebuie? Quadra kill. Dominating. Da, mă, Unstoppable. Se pun toți pe mine. Rampage. One hit am dat. Nu mai trebuie. Avem din nou o grenadă. Killing spree.
Sunt bun, nu? Avem. Băgăm. Bagă la max. Bagă, respiră. Asta. Respiră. Ce avem noi aici? Grenada. Grenada. Unde l-am ăsta? Deci nu avem nimic pentru să ne... Să ne... Deci că suntem Superman. Aud playerii. Nu trag. Dar... Killing spree. Ce otă? Mă ascund după... Nu mă știi. Killing spree. Bă, ce headshot mi-a dat. De unde tragi? Uite. Mori. Ce, mă? Ce, mă? Uite ce avea ăsta, ești prost? Da, cur? Killing spree. Ești prost, da. Killing spree. Lux Max. X. Și ce prost e. I never wanted to come to this place, but my choices were limited. Refacem meciul. Ăla nu s-a pus. Battle Royale. Battle in style. Poți să câștigăm jur dacă nu. I will ensure the Yagami name lives on. Hai, mă! Bla, bla, bla. Bă, am o întrebare. Vreți să ne arăt fața reală? Adevărata față care o am eu? Dar nu râdeți. Nu râdeți. Altfel îmi șterg tot contul. Cu bănuți. Începem cu dreptul. Opa. Începem cu dreptul. Uite o mașinică. Începem cu dreptul. Prima oară. Bă, prima oară încep cu stângul. Ați văzut că la celălalt am câștigat. Nu v-am mințit. L-am mințit. Uite, mă, acolo! Uite și asta! Double kill. Opa! Hop! Triple kill. Ia aștept aici, l-am știut. Quadra kill.
băgăm niște veți în noi, nu? Burtoi. Păi eu ce nu știu să-mi bag viața. Am luat aceeași armă. Ai văzut prostii ca asta? Mai mare ca asta. Ai văzut prostie mai mare ca asta? Eu, opa. Opa, uitați-vă pe hartă. Da, aia spun eu. Opa. Că am găsit niște player. Pe undeva. Că mi se vede player. Și la ăștia. Uite. Se bat. Să se bat între ei, că mai mult câștig eu. Nu? Nu așa? Pe ăla nu-l băgați în seamă. Opa, rapiditate. Tragi un glonț. Iau. Mă duc cu Dumnezeu. Înainte. Oi, ai văzut? Bombe. Bombastic side-eye. Criminal offensive side-eye. Dar vă place canalul cu Among Us? Că după asta facem și noi niște Among Us. Vreți? Facem niște Among Us. Băgăm? Among Us. Superman. What the heck? Hackers. Bă, dacă vezi cu Roblox, vezi că nu ne merge Roblox-ul. L-a hackuit unul. Nu mai pot. L-am șters, mi-am făcut repornire, tot nu merge. Am șters Roblox-ul, n-am ce să fac. L-am șters, după aia n-am redescărcat. Îl luăm pe la spate. Dominating. Uite-te! Na, ce șmecher. Mamă, ce șmecherie. La pălărie. Avem 2 grenăzi. Băi, eu nu știam că încarcă. Asta e cu același glanț, nu m-am uitat. Zona C, da? Sigur. Zona sigură se va micșora. O duc cu mașina, nu cu mașina, cu ATV-ul. E atâta liniște de nu se vede. E poți să o tai cu băgăm niște glonțite la buză. Avem niște pleieri. Parcă nu te văd. De unde te văd? Unstoppable. Rampage.
Eu caut. Nu stau. De cu mașina. Frumos. Nu trebuie prostiile voastre. Nu trebuie doar sabia atâta. Atât. Bă, fix în apă o pus-o. Fix în apă. Efectiv, fix în apă. Dar nu mă rog că îmi placă să stau pe apă. Dar nu o spun aici. Băi, prost. O să-mi pus de pe asta. Să-mi pus. Înceapă. Mă, ce luam aici. Ne băgăm niște apică. Stai că îmi durează și mie dani să mă duc la mare. Ce dracu? Mama! Fugi. Să nu se știe. Îmi trebuie să fugi. Să nu se știe, să se știe. Se știe. Final. Băgăm niște gloanțe la burtoi. Ce avem noi aici? Mergem niște... Știi tu, ca în cantor. Mori! Satan! Mor! Sau-ți dau cu ăsta? Upgradat. E aici. Mori! I-am dat headshot. Mamă! Mai sunt doi. Uite unul. Nu mai știi. Voi sport. Ui! Bam. Grenă joacă. O grenază frumos. O bag una acolo, bam. Ai murit, mă? Te văd. Marș. Stai că scot ăsta. Are noroc. N-are noroc. Că super. Mori. Killing spree. Buia! Good. The Yagami's name will live onward. Bun. Cu voi a fost Luis. Pa,